Dacă îl bați, să lasă-mi bine să le iau. Wow. Lasă. Aici, stai aici, stai aici. Stai să vină. Eu dă șmecher. Mamă, dar mi-ai dat-o. Crezi că am vrut? Copilul! Lasă-l! Ia meu ăsta. Mi-a dat. Bă, da, copilul ăla, ce forță are în mâinile alea? Uite, o salvează pe măsa lui Budău. O salvează măsa. Lasă-mi eu. Iată, iată, iată. Bă, nu, nu, nu!